Tu știi cum funcționează un selector 102? Dacă nu știai, o să-ți spun eu acum. În cazul de față, preluăm alimentarea din rețeaua națională pe sursa 1, partea de jos, poziția 1, iar pe a doua poziție preluăm energie de la un sistem fotovoltaic pe partea de ieșire sau chiar și UPS. Dacă lăsăm cheia în poziția 0, nu vom prelua energie de la niciuna dintre surse, iar aici vom avea 0. Dacă vom modifica pe poziția 1, vom prelua energie din rețeaua națională și o vom da către consumatorii din casă, către tabloul general. Evident, dacă mutăm poziția 2, vom prelua de la sistemul fotovoltaic, care are acumulatori, și din acumulator vom prelua și vom dirija către consumatorii din casă. Acest echipament, din punctul meu de vedere, este un must, mai ales dacă ai două surse în casă sau poți folosi un automatic transfer switch dacă nu vrei să folosești tu manual această trecere.